intrat în satul Breb. Sat tradițional maramureșean. Bine, aici se îmbină modernul cu tradiționalul. Pe o parte căsuță veche și tradițională, pe cealaltă parte o vilă. Ți-ar plăcea așa? Da, e fain. Dar nu e sălbatic. Eu, ce fain. Uite, ce casă frumoasă. Ochinorii separate. Nu, ce căsuță. Da, ai pus să locuiești. Îmi plac mult astea. Și cum au și vița de vie. La streașină acolo și flori. E foarte frumoasă genul ăsta de căsuță, Doamne. Și vezi iar același grajdul, casa nouă a tine și casa bătrânească. Foarte des se construia casa copiilor în curtea părinților. Cum e, da. Construită în curtea părinților. Nu știu, băiatul sau fata care avea casă, zicea că are zestre, are avere. Zestre, asta era foarte important. Și mai nou mai ales dacă aveai casă. Dacă aveai casă, erai tare. Acum asta nu cred că te lasă pe avion, nu? Vai, asta o faceți, ați făcut-o acum. Acum trebuie să-i fac capul. Dar ce No, și cum intră în sticla asta? Bine, bucată cu bucată. A, bucată cu bucată. Deci cum așa ceva? Și după aia cu ceva clești. Nu. Asta nu se lipește. Tot e în, uite ce în cepuri. E ca un Lego. Lego? Da. Nu știu cum îi zice. Cum îi zice? Puzzle. Puzzle, da, va. Amurășul, simbolul dragostei. Fusul cu țurgalău. N-am mai și văzut. Și ăsta e băgat, uite ce cum. N-am mai văzut. Nu, filmat și pe ăsta. Deci ăsta e simbolul iubirii. Da, simbolul dragostei. Vai, dar ce frumos e. Dar la dumneavoastră îți pot face comenzi și le trimiteți în țară? Ia uite de acolo, sticlă artizanat Maramureș. O să zic la toată lumea aici. Foarte frumos. Și asta ne merge în Germania, care v-am arătat. Da? Da, sigur. Și de unde ați învățat meseria?
Bă, așa mi-a venit în cap. Nu de la tată? Da, bă, vezi treaba. Nu? Tata a fost ferar. Da? Și Da, dumneavoastră cu am făcut și o lemnul. ferărie și trebuie. Și vă plăcut mai mult lemnul. Ai, nu, și una și alta. Faceți și una și alta. Ce am văzut, ce am făcut. Deci În ați care bucătar. învățat așa. Orice, cusături, treburi, ludeațe, zgârdani, Da? orice am făcut. Aveți pricepere, îndemânare. Când mă uit ce văd, dar ce fac. Doamne, și... Să învățați așa din vedere. Da. Da, foarte frumos. Dar nu trebuie să gândești la asta. E o Îți muncă. 22 de bucăți E o astea. muncă. 22 de bucăți, îți vie ca și ăsta, dar nu ca ăsta făcut. Foarte Că multă de lume mă detalii. copiază, dar nu face cum Nu trebuie. poate așa, da. Uite ce lasă am. Toate detaliile astea. Uite ce lasă la un... Asta un fus, asta e fusul nord-dăcesc. Pe poartă moroșenească, asta e fusul cu fusul cu Că e o roata roată, morii. da, roata. Și asta e fusul ăsta. Iubire. Ăla în veci, șocan. Nu l-am văzut la nimeni să-l bage. Atât de greu de făcut afară. Da, în lume. Da, da, da. E super. Nu, fac Super. tot felul personalizație. Am tir, am personalizații de naștere, de botez, de nuntă, de cum te cheamă, de ce vrei. Aceea-ți fac. Așa, și deci să face comandă acolo, ori pe Facebook, ori la telefon. da, Cum trebuie, sunteți meșteri, nu așa. Nu, la mine e în altă formă făcut ce. Altundeva, dacă mai merge și vă uitați, dar numai vă uitați bine la ele. Cum îți lucrate, cum îți făcuți, cum îți... Că sunt oameni care le trebuie numai bani, știi? Nu, și fac așa. Și marfă de galat, dai un leu și mi-am luat. Îmi întoarce, că mă uit, băi, asta și pe o noptieră și să... Eu la Sunteți mulți le-am spus, mândru la de- o noptieră și să bată ceva lumini așa micuț, așa frumos, roșu, galben, verde și stai de frumos noaptea una alta. să Da, vezi. e foarte, foarte frumos. Aici, deci ați crescut, aici. Da, aici m-am născut aici. N-ați mai vrea să plecați vreodată de Uite, aici? mă duc aici, Nu. ai curat de zi, tu te plimbi, că zici că să tau sălcile și ați. De unde? Eu să tau o zonă din lângă mine. Nebune ca. Alții vin mii de kilometri Da, să vină da, până da. aici să răsufle un aer curat și o să-l tai. Burai din acolo, cum îți bune, da, doamne, da oxigen. Exact. Am fost plecat un ticuț. M-am fost dus în mină și m-am dus în mină la cum îi zice, la anii noastre, acolo, în Valea Jiului. Da, da, da. Am stat 10 ani acolo, 13 ani aici la Calvic, la mină. Și Ați lucrat în mină Da. mulți ani. 20 de ani. Și imediat, când am crezut că să mă mai uit un timp, m-am uitat în oglindă, nu trebuie să mă duc în penză, introduc prinereța. Așa se duce, da. Clipim și s-o duci. Așteptând o plată în avans, dați plată. Mai bine să faci ce ești pasionat. Asta, cum să zic, Decât cât avans, e de greu, eu pe mine, cum să zic, mă relaxează. Da, vă relax. Asta e secret. Exact. Atunci afli că faci ce trebuie. Dar ăla când îl scot, să scot atent, să nu ating nicio piesă. Până pun horinca. Și când am pus horinca, cum e asta, libruri astea, când ai pus horinca în acele, numai asta nu are. Și asta e făcut în altă formă, cu găuri. Aici. Ăsta se pune prima dată jos, după ce ăsta se pune în el, ăsta la în el și ăsta la vine de aici, așa, băgat în lume. Asta e ceva genial. Să știți să faceți așa ceva. Nu, bine. Da, multă lume, aia se simte foarte greu. Dar ăsta e ce mai mult. Când am făcut prima dată, am zis, l-am pus în creier. Copilul stătea aici pe pat, în alta și eu, nici una, nici alta, tot mă gândeam cum să pun. Îți dai seama, 22 de piese, Ați trebuie să stat le și faci. v-ați M-am gândit și una alta și tot, bă, iar o tică. Deci ați vizualizat Prima un pic dată tot. în creier l-am pus. În creier. făcut toată imaginea în cap Da, și da. apoi ați... Băi, și băi, iar o picat, iar din nou. Copilul zice, bă, duce toate și ce culcă. Deci, Bă, eu am pun ăsta, să văd dacă se poate. Stai, nu mă ticuț în altă.
Nu mai zic nimic copilul. S-a uitat, s-a uitat la mine. Eu mai închideam ochii mai mult. Pac, pac, mai este o piesă. Asta, pac, gata. Eu nu se poate pune. Nu, Vai! așa v-a venit Dar ideea. știți că sunteți geniu, că aveți... Geniu, asta e e o geniu. caracteristică a geniilor. Exact. Orice. Eu nu știu. Asta e invenție, practic. Am vreau să fac probleme de curent una alta. Că mă enervează să plătesc curent atât. Mă enervează una. Aha, și v-ați gândit cum să fac? Da, și l-am și făcut. Asta înseamnă geniu, geniu nedescoperit. Și comenzi de pe Facebook primiți? Da, multe? exact, sigur. Și cum vă numiți dumneavoastră? Viorel Covaci. Viorel. Fiți sănătos! Doamne ajută! Doamne ajută! Numai bine! Numai bine! Dar nenia asta, într-adevăr, chiar mi-a deschis un pic. Când o zis aia cu tinerețea, că îți trece fără să dai seama, numai mergând din Eu, avans. da, au trecut 20 de ani. Cum mai clipi? Da. Așa de mare. Foarte mare și prispa Că asta. preotul avea casa cea mai mare. Fain, fain, tare. Casa veche, asta micuță stau Bătrâni. bătrânii și copiii și-au făcut casă nouă. Și acum a zis doamna. Așa stătea și doamna. Exact, soacra stătea în căsuța veche. Ia uite, tanti. Aveți aici de alână. Da, lucrez cu lâna. Și sta la pensiune? Nu, Sighet. doar ne plimbăm și ne întoarcem în Sighet. Tare frumos. Aveți oi? Nu, și de unde luați lâna? Mă aruncă de acolo din drum oamenii din Aruncă sat, și că știu domne- că, Da? da, nu de mult a fost un kil de lână, o zi de lucru, am săpat toată ziua în sat și Deci mi-au dat un oamenii kil. aruncă lâna și dumneavoastră o luați și o lucrați. Eu lucru. Dar Da, știți când- asta de tânăr? Ați lucrat cu lâna? Da. Da. Cât de Că frumos. m-am pus să m-a plecat somnul, de aia am încuiat ușa. Și încă... Aici pun războiul și mă caută de la toate Deci- pensiunile pentru războiul. Da, și faceți dumneavoastră, faceți pentru și fac pensiuni. că, când e anul nou și Crăciun, acolo se vede ploaie. Da. Toată lumea cu straierii de lână în spate. Când e, da, iarna. Nu, și iarna și le place, dar nu vreau să învețe niciuna să lucre. Ce să spune, aici pun războiul, acolo mi-e... Aici puneți Se spune războiul. târnați aici. Târnați? Da, în casa. Aici se spune chindă. Vai că... Da, ce frumos. Asta e casa părinților sau când? A socrilor. socrilor. M-am dus aici a socrilor. Când v-ați măritat aici Când v-a m-am adus. măritat, da. Da, ce frumos. Doamne, cât e de frumos aici la dumneavoastră. E 58 de ani de când Da, sunt eu aici. n-am mai din văzut. 66. Aici așa au fost căsile de mult liptite cu de 100 de ani casa, Deci liptită casa e cu de 100 pământ. de ani. E de chirpici. Casa? Da. E de lemn. Lemn, da, E deci de lemn numai... Umplutura e de umplutura e de pământ. Umplutura de pământ. Era liptită cu pământ, cu paie, cu baligă, Da, da, era, da. nu, așa a Așa fost. se făcea, și să da. știți că e sănătoasă. sănătoasă și ține- Da, mi-au făcut ginerile acolo lângă șură, casă, că
aici ne-o fost frică să băgăm apa, că să face burie, e un fel de putregiune. Aha. Dar nu-mi place, grețea aceea pe jos, mai bine mi-a fost din... No. Și tot aici vă place. Da, nici nu mă pot obișnui cu lucrurile astea. Astea moderne, da. Dar de unde sunteți de loc, dumneavoastră? De aici, din sat. Dar... Când m-am căsătorit eu, au trăit oamenii cu pământul, cu agricultura, nu au fost angajați oamenii, că punem grâu, să pune porumb, să pune cartofi și o trăit cu pământul și fata mai bine era să nu meargă în altul sat, să stea și să-și lucre aici. Și să lucre, Băiatul când se căsătorie trebuie să aibă căruță și cai și... Asta erau cerințele. Era de zestre și eu mi-o dat-o de la bunica. Dumneavoastră ați avut zestre. Aici am păstrat-o aici. Încă aveți zestre și... Se pune în car și zestrea fetelor pe... Și o dați mai departe la fată dumneavoastră. Aveți fete? O fată am dat din 92 dusă la Timișoara. Are casa ei acolo, apoi vine odată într-un an la mine. Mi-e tare dor de ea, ce să fac? Mi-a promis că vine de sărbători și îmi face curățenie și îmi face și și-o sclintit o mână. Și nu mai putut să zie. O zic că cine știe cum o durut-o e rău, mai rău ca... Da? Bag acolo mâna. Mândru. Niciodată n-am mai purtat. Și vine bine. Vai, ce frumos e. De așa fuste doar în Maramureș sunt, știți, tradiționale. La noi în Moldova nu sunt așa. Dar cum sunt lungi. Deci de astea scurte, nu. Să vedea cum e. Îmi zic că tu îi dași mai aici dacă îi scrie. Asta e fotă, la noi se zice. Da, la noi zaghe. Zaghe, până alte părți ca trințe. Fotă. Nu se vede. Zaghe? Un pic. Zade. Zade? Doamne, n-am auzit niciodată cuvântul ăsta. Nu te-am pe strâns. Nu, e foarte frumos. Nu, tu e idiotință, nu știu dacă vrei să-ți dau batic verde, dar așa și e bine. Asta e așa, da. Da. Nu, cum să nu te-am casat? 78 de ani. Mulți înainte. Mulțumesc, dar eu nu știu cum o trecut viața asta așa. Câte colegi am fost 36 de copii în clasă, acum 3-4 copii numai într-o clasă. Și tăte era, nu știu cum să vă spun, mai grijite, nu ca și mine. Eu am fost din familie cu copii mulți. Merem la o fată, tot mă chema că nu putem învăța fata, mă chemam ăsta să-i arăt, a scrie, a învăța. No, și aceea atâta mâncării făcea și atâtea și așa mă uitam oricum că mie cine mi-a făcut. Și de cerem de mâncare am putut să primne și bătaie, că zice, dar pe ce să gândea oamenii, că cei dintre oameni, zice, și că n-am ce vă dai de mâncare, că nu-am fost mulți. Și nu ajuns, și 4 bătrâni și 4 copii, au fost 8 blide pe masă, nu ce ajunge, să faci o oală mare de mâncare. Da, în fiecare zi, Nu, și am fost mai chinuită și altele îs moarte care îs muriți și care au fost mai grijite și nu ca mine. Și eu am rămas atâta de cu greu s-o duc și soțul pe ce e lume, că știu că mă lasă singură și bătrână și fără penzie, că nu fost unde să se angajează oamenii de mult, făcând eu mărs în fundul pământului, în mine, aceia să fă angajat, în toată ziua era acolo
Nu, accident era în mine. Murea oameni și rămâne copiii și câte și mai câte. No, pe eu am trăit și mai cu puțin și dacă n-am avut atâtea luxuri și atâta bine și am trecut până lume. Da. Cu nurei, cu untură fac și cu tare îmi plac și cu nucă. Cu nucă, da. Cu nucă. Nurei, ați zis? Cornurei. Cornulețe. Cornuleță, da, cornuleță. Da. Mai am de vândut împi de palincă și am cu ce să trăiesc, că n-am fete de mărita, n-am de le îmbrăca, n-am... Da. Am eu într-o gură singură numai. Nu. Așa lucru. Deci așa lucrați. De acum am trimis astăzi la vâltoare să fac așa de lână și apoi să duce la vâltoare, să aruncă în apă și apoi scade și să facă, merg la croitor și să face haină în spate. Gubar se spune, gubari. La ce se zice gubar? E luat în spate. Spate, gubă. Vestă. Da. Vestă. Vestă. Nu, așa cu tăcumânie și aici. Da, vest, da, cu tăcumânie, deci e gubă. Așa că asta, vezi, să duce la croitor și să face în spate. No, asta a fost de mult obdele. Se încălța cu optin și cu obdele. Femeile și bărbatul, tare călduros și bine era și sănătoasă. Da, da, da. Păi cum? Preșuri am făcut acum că am nepoate și nepoata are nănașă și de botez și de căsătorie și mi-o dat să-i fac preșuri. Am vrut da de lână, eu n-am făcut până acum de cârpe. Asta e cârpe făcută. Da, da, da. Eu trimisea de acolo și mi-a mai rămas diame și am mai pus și eu și tăte mi s-o trecut de 13 milioane am vândut. Atâta, eu am cu ce trăi. Nu, ia cum. Ia uitați ce frumos și ceva om. E foarte frumos. La mine cu băiatul și mi-a adus acela, mi-a adus cârpe mai de până vecini care nu le mai poartă, știi? Și se face un covoraș, da. Da, am făcut și mai ciudate, mai altfel. Toate le-am vândut. Mai am. Vin străini aici, la dumneavoastră? Da, și străini și din aici, din țară vin și care vine în anul ăsta. Până în pandemia asta, până în boală, mai făceam și mâncare, dar pentru mine făceam. Și mai mâncat turiștii și la mine, nu, le-au plăcut oricum. Care au mâncat în anul ăsta, vine și la anul și vine și ce e aici tradițional? Dar păi nu știu cum să zic, eu fac mâncare dar cu smântână, eu nu știu să fac fără nu, am carne când fac guiaș, când fac perișoare, am și la perișoare mai pun câte un pic de smântână. Și îmi și place lucrarea asta și cu lâna și cu țăsutul și cu toate, cum așa mă mângâi cu ele. Bună seara! Seara bună! Ce lucrați? Povestim! Ce frumoasă sunteți! Și facem poză! Să rămână, mulțumesc! M-a îmbrăcat doamna! Mătușa! Mătușa? Da, mătușa să zicem pe aici. Mătușa, da? La și la cine nu-i mătușă? Nu numai mătușă din neam, că-i soră cu... Așa se zice! Așa se zice la femeile în vârstă, mătușa. Acolo la Timișoara, unde e fata mea, se zice nană. Nană? Nană și... Place, n-a schimbat România pentru nimic în lume. Foarte bine. Cât de scurtă e viața asta să o trăiești, eu am lucrat în Italia, la Babi, am schimbat femei. Dar nicăieri nu e ca la noi. Nicăieri nu. Oamenii foarte reci, nu se cunosc vecini cu vecini,
Nu, degeaba întreb pe unul, nu își răspunde nimic, nu salută nimeni, nu... Și aici nimeni nu a murit, și aici sunt locuri de muncă, și aici sunt dieteche, sănătate și înțelegere. Și pământ bun și... Îți dieteche. Da. Dar nu știut românii noștri aprecia țara. Ei s-au dus de sluj la alții și aduc aici pe sezon și la mare aduc din alte țări mii de tineri pe sezon să le ajute. Aici la noi, loc de bună ziua, să zice, lăudăm pe Iisus. Așa am auzit. Ai auzit? Singurul loc unde am auzit așa. Da. Lăudăm pe Iisus și cum se răspunde? În veci amin să se În veci amin? Scrise-i numele tău, lele, scrise-i numele tău, lele, scrise-i numele Marie, cu mărgele de omnie. Hai, da, câte mândre în braț am strâns, câte mândre în braț am strâns, dă-te după mine o plâns, dă-te după mine o plâns, și pe câte lui mai strânge, dă-te după mine ori plânge, și nu mor uita Șohan, că-s fecior de Moroșan. Hai!